Stimate domnule González Páramo, excelențele voastre, domnilor ambasadori, domnule ministru, domnilor miniștri, distisă audiență. Este o onoare pentru mine și pentru colaboratorii din Banca Națională a României să ne fiți astăzi oaspeți și să participați la inaugurarea acestei expoziții pe care atât noi cât și Banca Centrală Europeană au dorit-o atât instructivă cât și atractivă. În plus, dorim să fie și ilustrativă din perspectiva aderării României la zona euro. Eu sper că am izbutit ca expoziția pe care Banca noastră centrală o găzduiește în numele României să fie într-adevăr reușită, cu atât mai mult cu cât țara noastră este destinația cu numărul 10 a acestei expoziții itinerante inițiate de Banca Centrală Europeană. Echipei care s-au ocupat de organizarea acestei expoziții din Banca Centrală Europeană și de la Banca Națională a României îi adresez mulțumiri și felicitări. Vă rog să mai îngăduiți să-i mulțumesc domnului José Manuel González Páramo pentru că a acceptat să lansăm astăzi împreună această expoziție euro. O expoziție ce va fi deschisă timp de 3 luni, aici, în vechiul centru financiar al Bucureștiului, unde practic s-a născut leu românesc. Legătura dintre leu și euro capătă astfel și o dimensiune simbolică cu semnificație în contextul european actual. Invocarea contextului european nu este nici de cum convențională și nici protocolară. Ea relevă faptul că leu românesc se numără între rădăcinile istorice puternice prin care România este legată de Europa. Aceasta deoarece originele monedei noastre, leul, în străvechiul Leuwendalder, monedă de argint olandeză, sau talerul leu, exprimă nu doar descendența din această unitate monetară olandeză și înrudirea prin această descendență cu dolarul american, și el era tot un dollar, dar și vocația sa europeană, vocația europeană a leului, prin aceea că încă de la nașterea sa, la scurt timp după crearea statului român modern, leul nostru a fost practic francez, în sensul că legea monetară din 1867 a fost concepută cu fața la Uniunea Latină și deci la Franța. Se mai prevedea în legea din 1867 confecționarea modelelor metalice după modelul celor din Franța. Legăturile prin Uniunea Latină erau desigur mai largi, deoarece legea stipula, citez, că monedele de aur și argint ale Franței, Belgiei, Italiei și Elveției, țările din componența Uniunii Latine, se vor primi în țară la toate casele publice, deopotrivă cu moneda legală a României, cu leu. Vocația europeană a țării noastre era astfel exprimată cu tărie, extinzându-se și la Germania, prin faptul că regele Carol I de Hohenzollern și avea efigia pe primele monede de aur și argint, dar a spune și la Spania, ca să menționez aproape toți ambasadorii care sunt aici, și pe dumneavoastră, domnule José Manuel González Páramo, prin spiritul latin al leului românesc. Doamnelor și domnilor, îmi face plăcerea să repet în această împrejurare ceea ce am subliniat apăsat de-a lungul întregului an 2010, când am celebrat 130-a aniversare a întemeierii Băncii Naționale a României, a 16-a bancă centrală din lume în ordine cronologică. Și anume că istoria sistemului monetar al leului este strâns legată de istoria statului român modern. Vă invit să descoperiți această realitate vizitând acel tablou al leului, amenajat în anticamera expoziției euro. Vă mai invit să vizitați și Muzeul Băncii Naționale,
care se va deschide în curând publicului larg. El prezintă piese valoroase, o adevărată mărturie a culturii monedei existente încă din vechime pe meleagurile noastre. Muzeul Băncii Naționale contribuie substanțial la cunoașterea istoriei monedei naționale, a caracteristicilor bancnotelor și monedelor, precum și a rolului pe care îl joacă banii în economie. În anii 2005-2006, bunoară, în contextul denominării leului, Banca Națională a României a desfășurat un amplu efort de comunicare, având ca temă moneda națională, iar acum își propune, în continuare, să realizeze periodic prezentări ale componentelor de siguranță din structura bancnotelor actuale, dată fiind prima funcție a unei bănci centrale, emisiunea de monedă. Am făcut această prezentare mai pe larg a legăturii dintre leu și euro, pentru că eu cred că leu va fi, și leu tare, un leu tare, puternic, va fi o adevărată punte de legătură, podul pe care această țară va trece de la moneda națională la moneda unică europeană. În același timp, pe lângă efortul de cunoaștere a istoriei monedei naționale, pe care noi îl facem, Banca Centrală a României include frecvent între strădanile de intensificare a educării financiar-bancare a publicului, familiarizarea cu istoria mult mai recentă și mai tânără a monedei unice europene. Este de altfel firesc ca societatea românească să cunoască bine moneda aflată în circulație în țările clubului din care dorim să facem parte, circa 360 de milioane de europeni în prezent. În perspectiva adoptării euro de către România, informarea publicului nu poate fi decât un proces continuu pe care îl pregătim de multă vreme și se derulează deja. De aceea apreciem și susținem efortul Băncii Centrale Europene de a realiza și oferi această expoziție itinerată în țările Uniunii Europene, în beneficiu tuturor cetățenilor europeni. Sunt întru totul în asentimentul președintelui Băncii Centrale Europene, domnul Jean-Claude Trichet, care spunea în urmă cu exact un an, când la 10 martie 2010 această expoziție a fost inaugurată la Frankfurt, că euro trebuie să comunice atât despre diversitatea Europei, cât și despre cultura și istoria sa. Euro este un simbol puternic al unității europene. Cred că este prezent cel mai puternic simbol al unității europene. El exprimă în același timp semnificativ diversitatea europeană prin intermediul motivelor arhitecturale înfățișate pe bancnote și prin simbolurile culturale plasate pe fațetele naționale ale monedelor. Pentru România, ca țară aspirantă la adoptarea euro, este vitală pregătirea temeinică în vederea îndeplinirii tuturor criteriilor de convergență, fără excepție. Așa cum am mai declarat, este important totodată să avem definită o țintă. Iar această țintă trebuie să fie păstrată, chiar dacă pe parcurs ar putea fi modificată, astfel încât apetitul pentru reformele necesare să nu fie diminuat. Și după câte știm, în România acest apetit nu este foarte mare. Faptul că începând cu februarie 2010 în Banca Națională a României a luat ființă Comitetul pentru pregătirea trecerii la euro, iar din octombrie 2010 la lucrările acestui comitet participă și reprezentanții Ministerului Finanțelor Publice, este o dovadă relevantă că ne preocupă viitorul țării noastre în și spre zona euro. Fără îndoială, ca să conferim sustenabilitate demersului nostru, este imperios necesar să asigurăm coerența politicilor și un ritm susținut al reformelor, astfel încât adoptarea euro să devină posibilă la o dată cât mai apropiată de 2015. Revenind acum la expoziția euro, care a ajuns la București la puțin timp după ce Estonia
a introdus deja moneda unică, devenind al 17-lea stat în zona euro, aș vrea să remarc încă o dată efortul depus de Banca Centrală Europeană pentru a face cunoscute românilor, ca și celorlalți cetățeni ai Uniunii Europene, moneda unică, istoria ei, rolul și simbolurile ei. Și iată că, începând de astăzi și până spre finele lunii mai, românii au ocazia să cunoască mult mai bine această monedă pe care tindem să o adoptăm. De la modulul de istorie a banilor la cel despre producerea bancnotelor euro și la cel dedicat caracteristicilor de securitate ale acestora și până la jocurile educative pregătite în zona copiilor, toți vizitatorii care vor trece pragul expoziției vor găsi cu siguranță informații utile prezentate în mod atractiv. Pentru Banca Națională a României, expoziția euro reprezintă încă o ocazie de a consolida activitatea de comunicare externă, de a ne apropia mai mult de publicul larg și de a deschide pentru aceasta porțile instituției într-un context deosebit, cel al consolidării pașilor pentru integrarea deplină în spațiul european. Închei prin a vă mulțumi tuturor pentru prezență. Îl invit acum pe domnul José Manuel González Paramo, oaspetele nostru de onoare, să dea curs gândurilor domniei sale cu privire la această expoziție. Vă mulțumesc! So, dear Governor Isarescu, ladies and gentlemen, I am delighted to be here today for the opening of the Euro exhibition, which is being hosted by Banca Nazionale a României until the 27th May 2011. This is yet another example of the strong ties that the European Central Bank has developed with Banca Nazionale a României over the last few years. I remember vividly the Romanian artists who performed in Frankfurt in 2009 as a part of the European Central Bank's cultural days, which were showcasing Romania that year. The Euro exhibition that you will see is dedicated to Europe's single currency, the euro. The stage 3 of Economic Monetary Union began on the 1st of January 1999 with the irrevocable fixing of the exchange rates of the currencies of the 11 member states initially forming the euro area, and culminated on the 1st of January 2002 with the introduction of the euro banknotes and coins. Since then, countries have continued to join the euro area, the latest, as you know, being Estonia on the 1st of January of this year, 2011. The euro banknotes and coins are therefore now legal tender in 17 of the 27 European Union member states and are used by the 331 million citizens in an area which is stretching from Cyprus to Ireland and from Portugal to Finland, a huge economic area indeed. In fact, they have become one of the most visible symbols of Europe, and the euro is one of the main aspects shaping the European identity today. The introduction of the euro has brought many advantages, not only for us, the citizens of the euro area countries, but also for citizens of other euro area member states, such as Romania. For example, when traveling within the euro area, Romanian citizens can use the euro as a means of payment across borders and thus only need to exchange their currency once. Furthermore, they can compare prices across the euro area countries much more easily. Finally, Romanian enterprises, for which the euro area is an important trading partner, can use one currency, namely the euro, in their transactions with business partners for the 17 euro area countries. As you know well, in order to join the euro area, each European Union country must meet a number of clearly defined criteria. Namely, it must not be subject to a European Union Council decision that an excessive budget deficit exists. Second, it must have a price performance that is sustainable and an average inflation rate that does not exceed by more than 1.5 percentage points that of the 3 best performing European Union countries in terms of price stability. Third,
it must have an average nominal long-term interest rate that does not exceed by more than 2 percentage points that of the 3 best-performing European Union countries in terms of price stability. Fourth, its national currency must have participated in the exchange rate mechanism number 2 for at least 2 years and thus have respected the defined fluctuation margins of the currency towards the euro. And fifth, it should ensure that it meets the requirements of legal convergence. In its regular convergence reports, the European Central Bank has emphasized that these criteria be met in a sustainable manner. With regard to Romania, achieving an environment conducive to price stability and sustainable convergence requires, inter alia, stability-oriented monetary policy and strict implementation of its fiscal consolidation plans. Let me now turn to the Euro exhibition itself. The Euro exhibition has been on display at many locations throughout the European Union, so far including Bratislava, Barcelona, Rome, Berlin, Frankfurt, Luxembourg, Warsaw, and Tallinn. After Bucharest, it will continue its journey across Europe to Paris, Sofia, and Athens. The main objective of the Euro exhibition is to give citizens of all ages the opportunity to familiarize themselves with the euro. Visitors will have the chance to explore subjects ranging from the history of money to the production of euro banknotes. In addition, they will be able to learn how to check the security features of euro banknotes through the many interactive displays. As you walk around the exhibition, you will no doubt recognize the images of bridges that feature on the back of the euro banknotes. These bridges symbolize communication. Communication between people of Europe. Communication also between Europe and the rest of the world. They also represent the connection between the past and the future and symbolize a common European future. The diversity of Europe is also reflected on the national sides of the euro coins, which depict national icons and symbols representing the national heritage and culture of each euro area country. The Euro exhibition also takes the younger generations into consideration. In the Kids Corner, children can play the educational computer games, learn more about the feature of euro banknotes from the interactive displays, or follow the story of Anna and Alex as they catch counterfeiters. For those of you who have children, this is a good opportunity for them to learn about the euro in an entertaining and enjoyable way. Ladies and gentlemen, dear Governor, I sincerely hope that you will enjoy your visit to the Euro exhibition. As you said, instructiva, illustrativa, attractiva. It's amazing how close our languages are. It is a pleasure for me, on behalf of the European Central Bank, to declare the exhibition open. Thank you.